M-a dus să o ajut pe nevastă mea. Hai de nas și un loc familie. Mă da familie. Uite aici răsoartă. Mă da Sandu. Stai! Dai pe afară de bun. Poate nu vine. Lasă-l, mă, că-l sperii, mă! Îl sperii! Așa. Gata, Alex, gata! Gata, Alex! Gata! Stai, mă, la unul când dai pe... Bă, telefoane acolo, mă, ce ai? Eu v-am dat clip? Bă, când noi pun-o pe asta pe YouTube... Se vede acolo de față. Îl cumperi și de ura. Dă-ne și la asta. Nașa, sigura ta șansă este ieși din piscină. Sigură, țipă. Dă-ne și la asta de ziua mea. Doamne, ce frumos e. Bă, cui dau factura de apă, cui o trimit? Lasă-le ușor, că alunești pe asta. Bă, îmi bagi în casă un pic, gură mort. Uite, uite așa, uite așa. Dă-i acum, mă. Dă-i, mă, acum. Nu le scos. Gata, Alex, gata. Mi-ai tras ochi, da? Bă, bagi în casă, ești un pic geamul deschis. Da? Alex! Se vede cu mătra, mă. Și care-i problema? Nemaica, doar că gădea că mai nu am văzut de bai. Ce am zis eu? Am zis costumul de baie este obligatoriu. Așa, da, și uite, s-a mulat pe tine tot. Mamă, ești nebun, 28 de grade. Gata, mă, termină-te.